Salutare, prieteni din studioul de București al Columna TV. Sunt Boris Nicolov și vă invit la discuția zilei. Ca de obicei, la început de săptămână, bine, săptămâna marca, a început marca de Rusalii, cu Sebastian Rusu încercăm să abordăm subiectul la zi al săptămânii trecute. Salutare, Sebastian! Salut, Boris, salut pe telespectatori și ca de fiecare dată să-i dăm drumul, că avem ce spune. Cu ochiul cu voi au terminat numărătoarea cu alegeri europarlamentare. Am fost ultimul stat din Europa care am comunicat rezultatele și acum călare bătaie pentru prezidențiale. Aduc aminte că în februarie Ciucolacu, adică Ciucoșicu, Ciolacu, microsele, așa, au decis să avem alegerile prezidențiale în septembrie. Așa au zis atunci. Bă, tată, ei au testat să vadă, bă, mergem împreună și stânga și dreapta la o altă, să nu mai înțeleagă lumea nimic, câștigăm, radem tot. Bun. Și acum toate partidele, dar absolut toate, sunt în febra declarării sau alegerii prezidențialilor. Bine, ăștia doi, Ciucolacu, încă se ceartă, băi, ban septembrie, ban octombrie, ban decembrie, ban ianuarie, Dumnezeu știe. Deocamdată candidaturi sigure de partid avem de la Simion și Șoșoacă, dar ăștia sunt insignifianți. Marcel Ciolacu, Nicolae Ciucă, mai mult ca sigur de voie, de nevoie, mai împiși de la spate vor candida. Mircea Joana, independentul, și Elena Lasconi, în situația în care câștigă USR-ul și are tot biroul politic național, se anunță o vedetă a alegerilor. Păi, ce mă surprinde? De regulă, candidaturile pentru președinte, se pregăteau cu un an, doi înainte. Până la Băsescu, așa, și la Băsescu a fost excepția la prima lui candidatură, când a fost faza Dragă Stolo. Da. Da. Când și-au dat seama că Stolo nu are nicio șansă. Acum totul mi se pare o bulibășeală, o brambureală, o... Păi nu e nicio bulibășeală dacă ridici o minge la fileu ca de fiecare dată. A fost o chestie firească, decisă de când s-a pornit la drum cu PSD și PNL, cu factorul extern și via Bruxelles, da? Au văzut că în alegerile locale și europarlamentare PNL-ul a ieșit pe linia de plutire, dar a ieșit cam în offside, da? Știi prea bine că am văzut ultimele știri și ultimele avertismente trimise de la Comisia Europeană și de la Banca Europeană de Construcție și Dezvoltare, da? Care se spune foarte clar despre deficitul României de concurent, că sare undeva la 7%. Domnul Ciolacu a zis că nu are cum să depășească mai mult de 5%. Mai nou m-am documentat pe subiect și are declarații contradictorii, ultima înainte sau după Paști, dacă nu mă înșel, în care a spus că va renegocia la Comisia Europeană și nu se poate renegocia. Și de aici lansez o ipoteză foarte clară, este prea repede înainte cu aceste alegeri în septembrie. Ca să nu ne prindă, cu scumpiri, cu reduceri de personal, cu taxe. Bineînțeles, și acele majorări de pensii, care la unii nu sunt majorări, sunt mai mult tăieri de pensii mascate. Hai să fim serioși. Și aici e o mare problemă, mai dăm, că e ca la Hopa Mitică în toată situația asta. Și rămâne PSD-ul descoperit. Pe de altă parte, PNL-ul, dacă ai observat și astăzi, că s-au întrunit și săptămâna trecută s-au întâlnit. PNL-ul a venit cu varianta a treia. Exact, adică să mergem firesc, cum ar fi trebuit să fie prezidențialele, da, cu parlamentare, cum a fost în fiecare an, adică intercalate. Noiembrie-decembrie. Oricum, actualul parlament își încheie mandatul 21 decembrie, dacă nu mă înșel. Da, cam așa ceva. Și președintele României simultan. Bun, dar eu cred că toată treaba asta prea repede înainte a fost făcută și pe ideea că domnul președinte Klaus Werner Iohannis era fie să devină... Fie NATO, fie... Da, secretarul general al NATO, dar la NATO au văzut foarte clar că fiind prea înalt deranja cadrul și a venit domnul Rutte și știi prea bine, da, povestea. Cum te prinde, cum te rupe. Nu vreau să lansez asemenea ipoteze, dar... Pe unde ne-a prins, ne-a rupt pe noi. Dumnezeu, da, asta așa e. Nici la Comisia Europeană nu se știe, așa că nu-i rămâne domnului președinte să se întoarcă în dressing-ul ăla mare și impunător de la, și cu sala de conferințe 3D, 3G, 5G de la aviatorilor, da? De a fost fostul sediu PNL. Băi, dar tu știi că omul ăsta are o problemă? Care? Păi la dressing-ul ăla îți dai seama câte haine trebuie să-și cumpere?
Are balta pește, din atâtea case și atâtea chirii. Nu toți, adică el n-a avut ghinion. Dom'le, unii oameni se nasc cu mir, miruiți de divinitate, nu toți. Hai să lăsăm pe fostul președinte, președintele nu l-a anulat. Nu l-a anulat, doamne ferește, că e mandat. Și hai să-i luăm pe prezidențiabil. Ciula cu PSD. Dom'le, în timpul campaniilor electorale, pentru locale, chipul lui era pe aproape toate bannerele la alegeri locale și așa mai departe. Un fel de garantat Ciolacu, cum era garantat Vanghelie cândva. Dom'le, funcția de premier i-a oferit prilejul de a fi mediatizat strong, are o acoperire mediatică extraordinară, ca să nu mai vorbesc că foarte mulți lingrei, mamă, suporterul numărul 12, adică e jucătorul numărul 12 la națională, bă, tată, bă, adică dar investigația... Asta vreau să zic. Asta e. Hai zi tu. Investigația colegilor de la Recorder, da, aruncă foarte bine făcută. Oh, super. Anca Simina 10+, da, nu mai trebuie să o... Ca de obicei. Da, exact. L-a disecat chirurgical, ca să-mi vin. Da. Asta e singur. Ca la morgă. O disecție și de la A la Z. Ce mai vorbeam noi în privat, în particular. A scos în evidență afacerea lui, marea lui afacere cu benzinăria. Exact. Plus alte din trecutul lui, pornind în adolescență, din anii de liceu, revoluție. Și cu învățătoarea, profesoara. Da, care a spus-o că a fost șmecheraș, că nu poate să spună dacă a fost mai bun sau mai... Sau a mai zis-o profesoară, e o rușine pentru liceul nostru. Exact, dar sincer să fiu, cum e aia, mulți văd puțin disecă. Mai ales că media mainstream, adică media de forță, nu a vorbit deloc. Nu, acoperă nu a vorbit deloc. Nici măcar DigiTV o mai făcea câteodată. Nu. Bă, băi, cum să spun eu? Slugoi de presă. Nu mai sunt omate, cum zicea Băse. Sunt slugoi de presă. Adică... Pandemia a ucis libertatea presei, să o spun foarte clar. Sunt, oricum, el e împins, supus, el nu prea vrea să candideze, toată lumea spune lucrul ăsta și îl văd și pe el. Dar se comportă într-o campanie electorală puternică, e împins de partid. Păi da, dar nu te supăra, în PSD întotdeauna, păi știi de ce nu vrea, nu? Că întotdeauna pierzătorul este sacrificat. Și, și dacă câștigă și dacă pierde, el trebuie să predea părerea exact, partidului. Și să pierzi șefia partidului și totuși șefia guvernului, ne vin banii, cash-ul, controlezi business-ul și tot. Plus că, nu știu, nu vreau să fiu un om apocaliptic, ca să-mi găsesc o frază mai uzuală, dar mă îngrozesc uitându-mă pe cifrele Comisiei Europene. Și ce se va întâmpla cu noi toți? Hai să pun atunci, hai să-i luăm pe prezidențiabilii lui Pește, cum i-am zis noi că așa. Hai să trecem la domnul Ciucă, un ostaș în slujba țării. Lasă-mi, dăm prin planul cu ostașul, că sunt înnebunit. Sincer. Băi, chestia care e? Și el și-a băgat capul în foto în bannerele pentru locale, da, mai puțin. Dar în schimb, el a făcut, mă rog, el a scris o copertă de carte, că virgulă cartea anunțată, a fi lansată în iunie, n-a ieșit încă. N-a ieșit și nici nu o să iasă. Dar are copertă bună. Are copertă bună. Băi, mai știm noi pe unul care a scris niște cărți și nu au fost scrise, nu le mai dăm. Știi care e chestia? Dom'le... Cine i-a fi plătit afișele astea? Editura Olmă, editura! Sunt oameni în partid care finanțează, adică până la urmă, într-o campanie electorală, să fim serios, sunt oameni de afaceri, nu e asta problema. Problema este în felul următor, că domnia sa, cu toată simpatia, nu i s-a spus și nu cred că e forțat, totuși, ca militar, rămâne ca militar, dar ca om politic este o calamitate. Nu vreau să vorbesc foarte, că face niște gafe impardonabile. Cu tot am înțeles că are un întreg suport și efectiv cât încearcă să-l controleze stafful, consultanții, consilierii, sincer, le dă că am văzut câteva chestii de te cruce și la festival, la Enescu, la Ateneu, la altă întrunire, a confundat termeni. Se vede că nu este pregătit, nu că nu și-ar dori, își dorește că cine e la vârful puterii, până la urmă nu te supăra, totuși de la vârful Senatului e ceva, nu e ducolea. Dar nu stăpânește niște lucruri, fiindcă armata era armată. Și obișnuit ordinele scurt
și a apăsat din glezne. Exact. Zic așa. În civilie cu totul altceva, iar pentru el vrăjeală, mermeleală, nu mai merge, sincer. Rareș Bogdaneală. Nu, hai că Rareș Bogdan este tipul Cațavencian, așa, un naie. Da, Cațavencu până e... Da, naie Cațavencu. Nu, nu. Băi, și are o atâta mare abilitate. De fapt, ca și liberalii, ca întreg partidul ăsta liberal care a ajuns umbreloc al PSD-ului, are o abilitate deosebită de a schimba opiniile. A, asta a fost acum 5 minute, acum ai altă părere. Și știi ce mă deranjează în toată treaba asta, dragă boys? Bă, jocul ăsta care... O lansează oamenii ăștia, voluntari, involuntari, sigar tău cu Rareș Bogdan. Băi, stăm la... Băi, ieșiți mă de la guvernare, că s-a mai fost PDL cu PSD. S-au pupat și în toamnă fiecare cu aia măsi. Ieșiți, rupeți pisica, oricum PSD-ul va guverna tacit cu sprijinul UDMR din Parlament, are majoritate, are vot politic masiv, rupeți pisica în două și să vedem care e treaba. Adică, Cu o mobilizare puternică, eu cred că PSD-ul poate obține lejer, adică poate obține 40%, chiar lejer nu, dar spre 40% se duce. Dacă nu ar face gafe majore, dacă lansează pe Ciolacu și nu ar face gafe majore. Mă refer la parla. A, da, da. Dar nu, altfel îți explic că nu ar avea cum. Fiindcă... Nu, Ciolacu, dar și care e chestia? Că mă uit la ăștia doi, Ciocolacu. Băi, ei nu-și pun problema să câștige, să ajungă în turul 2. Pentru că... E discutabil. Pentru că toți vor să se vede clar și acum trecem la acest iepuri independent. Gioan, nu iepure, va candida. Știu, dar mă refer iepuri în sensul că să intre cei doi în turul 2, au nevoie de niște iepuri, dar iepurii aia trebuie să fie competitiv sau să le placă și lor combatul. Cât au încercat să măsluiască, să mai aranjeze, să mai... fezandeze sondajele de opinie, că s-a văzut clar. Doar Atlas Intelu a dat, s-a apropiat de rezultate. În rest, ceilalți... Prea merge... Joana este un adversar hiperredutabil. Dom'le, are experiență. În ciuda gafelor care le-a făcut în trecut, că să fim serioși, până la excluderea din 2011-2012, dacă nu, sau 2013, din PSD, a avut niște gafe și la urmă a avut o perioadă cu Aspen, cu... a mai stat în penumbră, dar și aici la dânsul am observat o problemă și aici mă refer nu că este ce este la NATO, ok, dar la NATO nu s-a dus pe persoană fizică. La NATO mai multe instituții ale statului român au girat pentru... Ești domnilor. Convins? Nici una n-a recunoscut, nici una n-a zis. Nici și Klaus Iohannis, nici Ciolacu, nici Ciucă nu i-a zis, băi, ai ajuns pe România. Aici e o problemă a lor, scuză-mă, înseamnă că sunt niște lași. De ce? Păi cum? De ce reprezintă România, nu? De ce în campaniile, în afișele, mă rog, am înțeles că a avut niște afișe? E foarte posibil ca Joana să fi fost o soluție a unor cercuri de interese, că o fi o parte din industria militară americană, că o fi George Marshall Fund, că o fi Institutul Aspen, sau așa numitul grup de la Monaco, de șmecher români, super bogați, au venit și bă, nu e așa că sunteți de acord să fie Joana secretar general? Că și funcția de secretar general este tot pentru un acord. Bineînțeles, dar... Dar unde a fost scos el? Păi da, eu mi-aduc asta trebuie să explice. E foarte bine, mi-au să aminte în vara anului 2019, omule, după aia, el a tot pendulat între Cotroceni și Viorica Dăncilă, guvernul României. Și cu externele crești cu guvernul, i-au dat o scrisoare de recomandare, că așa, de ce nu te-ai dus tu, de ce nu s-a dus alți diplomați? Nu te supăra, că avem minți luminate în România, de ce nu s-au dus alții, nu? Și a venit... Plus că el avea problema aia din campania din 2009 cu Rusia, cu vizita secretă din toamna 2009 ale alegerilor prezidențiale de atunci, flacăra violet, Mihaela Dragostea Mea, adică dacă îi analizezi... Mihaela Dragostea Mea a fost... Bine, aia a fost faină. Ceasurile, relația cu Marian Vanghelie, cu partidul ăla făcut, tablouri, ceasurile, adică am înțeles că ceasurile ar fi dat înapoi, sunt niște... Da, le-a restituit, exact, adică, sunt niște pete negre. Are o serie de scheleți, dar a așteptat cu răbdare să îi se spele imaginea, sperând că lumea mai uită, presa nu uită, în schimb. Lumea a uitat. Da. Să știi că lumea l-a văzut bine, nu că sunt fanul lui, dar da, da, mai ales că s-a accentuat tot mai mult ideea și s-a rostogolit și, cum să spun eu, faptul că e posibil că el chiar să fi câștigat alegerile.
Da, și asta este posibil ca și cu referendumul ăla, când s-a primit un telefon, asta nu e diversiune, s-a recunoscut public, da, de unde s-a primit telefonul și s-a oprit referendumul, da, adică cifra, mă rog. Întorcându-mă la Joană, da, astăzi, pe când se acutizează și conflictul din Ucraina și pozițiile care le-a, lumea îl vede în momentul de față ca un personaj de echilibru. Și vine și experiment. Exact. Vorbește bine, vine și cu treaba asta peste partid, de aici, hai să fim serioși, că nu prea mai independent. Și lovește în ciolacul, dacă ai observat și în eșichierul de partid al PSD-ului, unde nu toată lumea îl iubește, dar și iubește, cum să mă exprim, da, așa. Păi există informații pe surse, bineînțeles, în media, cum că anumiți lideri, baroni locali, ar cam trage pentru el. De posibil să facă o surpriză plăcută, dacă nu să mai găsesc alte lucruri, că știi. Dacă la un caz, bine, candidatura lui din partea, el a fost președintele PSD, o idee pe care a accentuat-o Ciolacu și păi denotă ceva. Adică Ciolacu răspunde, domnule, nu, el nu s-a rupt, nu poate fi rupt de PSD, domnul Mircea Geană. Dar există oameni din linia a doua, adevărații strategii ai partidului, mă refer Tudose, Grindeanu, Stănescu, care îl cam resping pe Geană. Păi da, dar să nu uităm că l-au umilit în 2011 și l-au exclus atunci din PSD. A fost scandal mare atunci, cu excluderea lui Mircea Geană. Mă rog, bun, are șansa lui. Strategul, Mihaela, dragostea mea, până nu lămurește el, cine îi finanțează de 10 luni această campanie în online, au o campanie foarte bine, pas cu pas, așa, să zic așa. Step by step, nu știu, o să vedem. O să vedem. Rămâne de văzut, dar e un candidat redutabil. Iar dacă la un caz își vor călca pe orgolii cei de la PSD, iese din primul tur. Da, clar, clar. N-are cine să-l oprească. Și chiar hai dacă să mergem către un partid în derivă. Așa. USR-ul. Păi săracii, pe bune, mulți i-am văzut pe ăștia de la USR, ca o speranță. Bă, tineri, școliți pe afară, nu știu. Bă, plin de orgolii, au distrus această fărâmă de încredere și de speranță, deci, care o avea o anumită parte a oamenilor. Nu contează că progresiști, neprogresiști. Da, sunt de acord, dar ei, părerea mea, au luat-o pe o pandă descendentă după 2019. Barna atunci a greșit, după ce a fost... Barna, Drulă, au făcut-o... I-au îngrupat. Plus că ei au fost o remorcă a Renew-ului, a grupului europarlamentar al lui Macron. Ei nu au venit cu ceva specific, nu te supăra, au venit... ideologie, păi nu s-au înscris în nicio ideologie, ci au fost numai contextual. Și asta, dar doi la mână nu se identifică cu noi, cu specificul nostru, național, cum vrei să iei, ca ideologie, băi, ca trăsătură, nu se identifică. Trăsătura lor de bază nu este numai așa anumitul ultra-program, LGBTQ, nu, cu ecologia și cu mai multe lucruri. Nu, eu n-am zis că ei n-au oameni valoroși sau n-au zeste. Au câțiva oameni faini. Au și pierdut, dar uite că au șansa. Asta ți-o spun cu asta cum văd eu lucrurile. Dacă se va permite să se organizeze o campanie electorală, dacă alegerile nu vor fi prea repede înainte, fie primul tur la sfârșitul lui septembrie, al doilea tur la începutul octombrie și se va merge către noiembrie primul tur și să zic începutul lui decembrie al doilea tur, Elena Lasconi s-ar putea să fie o surpriză plăcută. Dacă va fi aleasă președintea USR, pentru că deja la ora la care facem înregistrarea emisiunii sunt voci care contestă. Păi știi debandată de ce? Pentru că Ghinea controlează butoanele. Da, bine, îi se impută faptul că, mă rog, știi că a avut scandalul cu fiica. Ăla deja și-a pus cu familia, cu biserica, mă rog. Eu spun, deci dacă îi se va da o șansă, USR-ul va câștiga foarte mult pe linii și la parlamentare. E o femeie simpatică. Da, domne, știe să vorbească. Exact, are o carieră în media și a făcut o treabă într-un oraș Câmpul Lung care era o ruină. Câmpul Lung nu are șanse la președinție, dar are șanse, ar avea capacitatea să-i ducă peste 10-11%. Da, dar nu știu, sincer, poate să deschidă un culoar. Poate să aibă o șansă mică dacă știe să o joacă, că lumea, hai să fim serioși, dacă intră Ciucă cu Ciolacu, se vor anihila reciproc, da? Vine și Mircea Geoană pe turnantă, e posibil să aibă să fie iepurile câștigător, nu știu, ei pleacă cu o șansă. Nu cred, acum nu știu. Dacă depășește 10% și-a atins tot scopul. Dar ea,
cum să spun eu, prin provocarea lansată la anunțarea candidaturii pentru președinția partidului, conexată cu asumarea unei candidaturi la președinția țării, a pus o condiție foarte fermă. Vreau birou politic național, conduce, ca să nu pățească ce a pățit Cioloș. E greu. Dar, pe de altă parte, eu spun că de ce n-ar fi și o, și o femeie președintă? Am ratat șansa Mona Muscă, care ne putea duce sub altă formă România, da. Și am cunoscut-o și... A rupt-o Băsescu și Coldea. Au scos-o în afara jocului. De ce n-ar fi Elena Spăi? Da, mă rog, hai cum vom vedea. Încă e tânără, încă e proaspătă în politică. Avantajul ei este că pare mai din popor, are... o ușoară naivitate. Dar Catalina Katowice, care a fost președinta Croației, cum a fost? Cum a apărut? Da, e, okay. Mă rog, bă, și ce? Ar fi spus să candideze Biorica. Sincer, nu a fost așa. Și-au bătut joc de ea, mă rog. Da, da, în fine, am mai discutat. Da, bun, mai avem un candidat. Mai avem un candidat, băi, care a venit cu o imbecilitate financiară de slogan. Băi, ăsta habar n-are. Mă refer la Simion, stimați prieteni. La Simion. El a zis foarte clar, tăiem toate dobânzile la creditul tău într-un afiș electoral. Bă, mâncați-aș gălăgia. O declarație mai imbecilă, mai stupidă, mai... Bă, perfect, prostimea. Mulți vom pune botul. Bă, tată. Dar dobânzile fac să susțină sistemul financiar bancar. Adică dacă tai dobânzile la credite, tai dobânzile la economii. Mă uit un pic la acel afiș și mă face să mă gândesc. E o copie palidă a capitalului, pogonul, omul și pogonul. Nu, hai să revenim la subiecte. Nu, din păcate, el merge pe publicul țint al aurului, care este un public mai slab informat, ca să nu zic altfel. Da, mersi, da. Așa, să fim rezonabili, dar niște oameni care nu au acces la surse complexe de informare și au și o capacitate mai redusă de procesare. Nu vreau să insignăm pe oamenii ăștia, dar să spui chestiile astea. Plus că am mai văzut și eu niște afișe pe capitală, că toată lumea să fie proprietară. Sunt de acord cu el, dar cum, măi frate, cum să... Păi cum le dai tu la oamenii ăștia când tu ai deficite, ai problemă, te amenințe Comisia Europeană, îți trimite somație, Berd îți trimite somație, femeiul a venit de 3 ori la București de la începutul anului trecut până acum și suntem la mijlocul anului, mai avem 6 luni și închidem și anul 2024. Nu știu ce consultanță are, dar hai să fim serioși, cred că i s-a urcat la cap prea devreme. Și-a ridicat poale, cum e o vorbă, nu-ți ridica poale înainte să treci gârla. El și-a ridicat mult prea devreme poale și nici gârla nu o să o treacă și se va neca, nici la mal nu o să se nece. Adică nici la mal nu va ajunge, nici la jumatea râului. Cum vrei să iei, fără a vorbi în parabole. Și vrând nevrând vorbea el de unirea, întregire, nu știu ce, nu știu cine? Cum. Dar n-are ca să intre în partidul... conservatorilor și reformiștilor au semnat că recunosc granițele, n-au pretenții, n-au nu știu ce, n-au nu știu dar cum, eu ce adică ți-am spus? Exact ce vindea marfa care vindea. Ce ți-am spus eu că ei vor face orice să se bruxelizeze, că n-ai cum să te duci cu circul și panorama, până și șoșoacă. Am văzut câteva filmări, l-a pus pe Lazarus în niște situații. El e un om prost, l-am văzut și eu că era stânjenit. Că am semnat cu indica că nu știu ce, nu o să meargă cu circul. Vor avea două discursuri, vor fi duali. Un discurs oficial că trebuie să-l facă acolo, că nu-și vor permite, că nu stă la discuții cu că ai venit tu la București, cu ce, nu. Și un discurs pentru publicul lor țintă de la București. O să mai comentez, o să vezi că va fi o chestie duală. Nu mai e acolo, nu poți să te duci că te dăm politico. Și au site-urile lor de mainstream. E suficient să-ți dea 2-3 articole și ți-a pus ștampila. Nu știu dacă mai e vorba de extremism, dar altceva. Și mai ai vreo credibilitate? Poți să mai... Măcar 2-3 amendamente dacă vor aduce. Ziceam noi, băi, măcar scăpând de șușoacă. Ea a venit azi în Parlament, îmbrăcată cu o haină, o ținută aproximativ militară, n-am mai dat poză cu ea, fotografie cu ea, că chiar mi-e așa. Și ca un tank sovietic, așa, credeați că a scăpat de mine? Candidez la prezidenție. Ba mă, tată, păi mai da, bine... Păi candidează și o să vezi că o să ia un... Eu cred că o să ia mai mult decât Sisa. Ia un procent și astfel încât sosul o să intre și în Parlament. Partidul ei va intra și în Parlament dacă o continuă așa. Că va o cază... Bă, și care e chestia? E geastă o țără. La europarlamentare, sosul avea la un moment dat 3,82%. Știu. Și când a venit rezultatul din diaspora, s-a urcat la 5,04%. Deci diaspora a votat-o.
Foarte mult. Da, da, acum e altceva, să poți schimba multe. Gândește-te că dacă nu le iese la băieții de la PSD PNL calculele și vin scumpirile, apropo, acciza la benzină de la 1 iulie se mai scumpește. Vor mai veni scumpirinați? Nu mai am. Atunci ce te roade grijă? Păi mă roade, că produsele de bază nu te duci la supermarket. Românii, fiecare român care ia bunuri de masă mai pierde 100 de lei. Stai puțin că sunt niște lucruri băi, când vor veni. Faci ce faci o dai pe comunii. Hai băi să nu am de prezidențiabili lui pește. Păi ce să-ți mai zic? Ai pescuit pe vreunul din ei? Nu. Nici. Mi-e greu să aleg. Nu, sincer. Mi-aduc aminte de o vorbă spusă cândva de paleologul. În primul tur alegi, în al doilea tur elimini. Păi ce? Îl vezi pe ăsta? Ai ce alege? Nu, dar îl vezi pe ăsta să facă ceva? Hai pe bune. Atât pentru asta, Sebi. Înainte de toate, mulțumesc. N-ar fi rău să fie bine. Și dragi prieteni, hai România. Hai România, de ce nu? Hai să vedem. Poate reușesc, băi. Sunt șanse mari. Mâine seară să fie surpriză plăcută. Fiți buni și nu înjurați România.